Bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Cars Light. Dacă nu știți, jocul este un joc care e o mașină, nu știu, hai să o luăm pe asta, nu știu ce. E asta. Și mă pun aici. Aici se pune, unde se pune? Unde conduc? Dar eu nu conduc? Eu pe unde conduc? Mi-a dat mașina. Da, hai să zicem pe asta. Mama. Mama. Îți rog? Ceva mai rezonabil, că astea-s vai de ele. Asta e mea. Nu o urci tu în ea. Păi, eu vreau să conduc. Hai. Asta va fi video scurt, pentru că va fi lansat. Sâmbătă asta. Păi, lăsați-mă. Și așa, nu v-am explicat, dar pe urmă sâmbătă o să fie explicat. Ia uite. Și noi trebuie să ajungem la finish. La sfârșit. Fără să fim distruși. Noi sau mașina. Dar din câte se vede mașina nu are Windows. Acum înțeleg de ce se numea Windows. Bine, deci când la 5 dimineața 21, adică eu când voi dormiți, eu mă joc. Și eu când voi vă jucați, eu dorm. Asta, așa merge. Dacă rămâne blocat acolo, era o strategie să folosești astea două de jos, de lângă viteză. Și de unde ți arată alea. De para aia de jos. Așa la fiș cu mașina asta, băiați bacon. Uite asta. Ce? Mama. Ce s-a întâmplat? De ce? Bine cu Samara e minted. Era o schemă cu asta. Care ți puneai pe jos și te duceai, tu păzăreai. E cură. Dar ce are ăsta? Știi că am noroc? Ai, milă, omule. Că dai, conduc. Ăsta n-a plecat fără mine. Dar, tătet. Mamă, tare, șaurma. De ce nu se... Bine. La... Să-ți ta. Cred că are dreptul să se miște în două frame-uri. Nici în alea. Era strategie. Lasă-mă să fac strategia, că oricum mă duce în boală. Ce e așa? După te ridicai, dacă dăteai drumul de pe ăla, că oricum îți rămânea, dar că nu trebuia să sari. Dacă săreai cumva în timp ce era asta, merge și fără, și cu. Bine, eu că n-a din la... Uite de ce-am schimbat. Hai, dai. Te Lucas, cum treales. Crede că eu nu știu, eu știu tot. Doar că eu am decis jocul logic. Dar să ne dați sfaturi în comentarii cu ce să ne mai jucăm. Poate povești groasă. Dar eu nu sunt pe limba engleză, dar să știți, dacă nu vă trag tu bine. Da. Eu sunt pe Pitadi. Ia! Wow! Am văzut că ăsta e sfârșitul. Dar uite cum se fac ăla în 25.000 de bucăți. De ce mi se mișcă mie în două frame-uri? A început să se lumineze afară. Ei, 5 minute.
mai îmi trebuie încă 5, pentru că ăsta e de 10, pentru că am zis, weekendul, cred că nu v-am zis, că nu știu, că eu nu mă uit la tot episodul, doar le se scoate. Am zis că pe weekendul, adică vineri, sâmbătă, duminică, fac 2 episoade, unul scurt și unul lung. Deci o să fie o miniserie, dar nu vă zic ce, pentru că top spoiler. Ia. Măi, dar cum intru? Așa. A, era pe acolo intrare. Vedeți, schior. Am dat. Iată bacon, așa. Nu-mi plac așa, este mai basic, așa. Culoare. Ei, cu culoare. Băi, ce? Contul pe a... Ia că punem așa. Bun. Oh, mi-am un braț. Gata, știam că era un bug. Oh, mama. Îți băgăm bobucși. Eu când o să aflu că nu mă băgăm bobucși. Eu când aflu că nu mai băgăm bobucși. Bă, de unde? Ceea ce este face remove. Am dat acasă. Oh, mama. Zici că comunitatea 19. Eu nu înțeleg ce-s acum. Dar fața asta, că cea mai OG față care o cunosc. La fața cu bacon. Doar n-am păr. Cum poți să stai cu un bacon de vorbă dacă n-are păr? Nu-i bacon. Dacă nu ți plac comanda aia, ideea sau... Carusel! Dansam și eu aici, dacă era șumanea... Bine, dar eu nu... Mac. Mă duci la Mac? Nu, mă. Dar ce e asta acum? Cred că e altceva. Oh, mama! Ajutor, dacă mor aici! Spuneți cu iubesc! Ai, manu! Wow! Asta e Burger King! Mă, ce e asta? Eleven! Bă, niciun magazin arată așa. La noi în România. Da, a crezut un magazin. A făcut o modifică. Da. Dar eu nu și să ferii. O, mama, nu. Bun. Azi o conduc eu. Ia. Start. Vreau la Mac. Tot dacă n-am un braț, uite ce eu să-i Altex. Apple. Dar cum se cheamă magazinul? Ia uite Burger King. Arătă-ți că l-a lins vaca. Serios, mie nu-mi place Burger King. Nu mi-a plăcut acest fenomen de magazin. Că nu mi-a plăcut. Că n-am vrut. Pe aici se intră. Uite, parcă Seven ăla era mai bun. Ziceți voi că Seven ăla nu era mai bun. Ia Mac-ul. M-a apucat asta. Bun. E bun. O pot să stau? Pun încă un punct. Da, poți. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa. Până să vină comanda. Pa, pa.